Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Un nou videoclip, bineînțeles, din service și de data asta și astăzi suntem din nou la Dr. Bike. Avem o bicicletă aici în stânga mea și cred că mai mult ca sigur o știți, pentru că este a lui Ștefan. Este Ștefan, tipul cu care eu mai ies la munte, este și el brăilean de-al meu și o să pun pe aici pe undeva un link sau o imagine. Să mergeți pe canalul lui, să-i dați și lui un subscribe, să ajungă și el la câteva mii de subscriber, pentru că are și el un canal de YouTube unde se dă cu placa, cu bicicleta și cu tot felul de nebunii. Dar nu sunt aici să fac review acestei biciclete. Nu uitați, mărci, marca Fix Your Bike. Dar astăzi suntem aici ca să facem un serviciu complet al acestei biciclete, mai precis o revizie mare. Vom desface și partea de articulație pentru că el chiar folosește bicicleta asta la munte și vreau să văd partea de articulație cum este. Voi face un serviciu la șoc și, bineînțeles, un serviciu și la furcă. Dar hai să ne apucăm de treabă pentru că avem câteva ore de muncă. Și un mic update. Cam asta este grămada de piese pe care am dat-o jos de pe bicicletă. Cadru arată cam așa. Roțile sunt acolo și urmează să le curăț și să le scot pinioanele și bineînțeles un service la butuci și mano. Da, cadrul ăsta este leșinat în poziția asta, dar vreau să vă arăt că este cu dublă pivotare. Poate să facă șocul și așa, poate să facă și așa. Glumesc. Partea de articulație scoate câteva sunete, va trebui să o desfac și pe ea. Ce am mai constatat pe aici, urechea asta stă să cadă. Destul de murdărică bicicleta, dar i-am spus eu, lui Ștefan, să nu o curețe pentru că mă voi ocupa eu de chestia asta, așa că sper să nu săriți în comentarii cu băi, bicicleta murdară, așa. Aici este ghidonul, cablurile astea de la schimbătoare arată destul de urât, o să mă sfătuiesc cu el dacă o să le schimb pentru că sunt și decolorate și sincer nu prea îmi plac cum arată pentru că restul cablurilor, adică conductele de frână sunt negre și eu aș vrea să le pun și pe astea tot negre, deși se asortează cu chestia asta așa, în fine, nu contează. Schimbător, pedale, parte de angrenaj, Coca-Cola sau dacă cineva de la Coca-Cola vrea să-mi dea bani, o să dau la o parte apărătoarea asta, dacă nu o voi lăsa acolo. Da, lanț și toate astea, furca și șocul aici. Nu rămâne decât să mă apuc, dar nu știu de ce să mă apuc, pentru că sunt foarte multe chestii de făcut și... pe lângă faptul că partea de articulație mai pârâie uneori, avem aici niște cuveți care cam refuză să meargă din câte se simte. Și, cu mânuța asta să verificăm și monoblocul. Ăsta, surprinzător, este bine. Aici mai avem un cablu care a înflorit. Cred că va trebui mai mult ca sigur schimbat și ăsta. Hai să ne uităm la plăcuțele de frână. Plăcuțele de frână, mamă, surprinzător, are plăcuțe de frână. Da. Hai să ne apucăm, cred că o să merg să bag transmisia la curățat și... Nu știu de ce să mă apuc. Cred că mă voi apuca de șoc. Și cam atât a mai rămas pe stand din această bicicletă. Pe aici avem puțin pământ uscat, dar nu e o problemă. Voiam să vă arăt cablurile astea foste portocalii, cum sunt acum. De fapt, cred că e mai ok să dau unul de aici din spate. Da, cam asta era culoarea dinainte și asta este actuala sau cam decolorat. Nu mă dau pe spate. Și avem aici partea de articulație complet desfăcută. Între timp am scos și cuveții, din păcate dânsii au vrut să iasă doar cu tot cu cupe, pentru că erau blocați în cupe și m-am chinuit un pic să-i scot. Merg relativ decent, eu zic că dacă îi desfac, îi curăț și le pun vaselina nouă, vor fi foarte ok.
Și mai am o veste bună la partea de articulație. Toți rulmenții se mișcă decent, sunt ok, inclusiv și ăștia mari de aici sunt ok, doar că are puțină mizerie pe aici pe acolo. O să-i curăț, o să le dau o vaselină nouă, vor fi gata de montat. Iar aici am toate șuruburile pe care le-am scos din bicicletă și vor fi și ele curățate frumos. Lucrurile merg foarte bine, decurg exact așa cum ar trebui. Și haideți să vă prezint ce am mai făcut eu între timp, pe lângă faptul că am curățat cadrul de aici din spatele meu, este perfect curat, am dat jos și cablurile și cămășile de pe dedesubt și a căzut cam un kilogram de pământ, Ștefane. Dar uitați-le în ce situație se află acum. Am aici partea de articulație cu toate șuruburile curățate, schimbătoarele de la 2x11 curate și ele, pinioanele cu angrenajul frumos, articulația. Aici este cadru, am curățat și la zona asta de cuveți foarte bine. Ceea ce se vede pe aici sunt niște urme de la, pur și simplu, de la cupe când au fost presate. Și cred că mă apuc să montez articulația pentru că ăsta este următorul pas. Da, gata, partea de articulație este gata montată și mai descoperisem ceva între timp. Aici urechea de cadru avea lipsă un șurub, juca și ea ca la balamuc. I-am pus un șurub nou și bineînțeles că i-am pus și Loctite pe partea asta pe aici ca să nu se mai desfacă niciodată și articulația merge foarte ok și nu scoate niciun zgomot, nimic. Liniște de plină, acum merge în ambele sensuri, nu merge s-a cadat, este o articulație foarte, foarte ok, tehnic. Da, nu știu cu ce o să încep, cu ce o să continui, dar vă las cu niște cadre, cu ce o să mai fac. Hapul ăla este șocul, este gata servisat. Aici am un semering și încă un semering și un burețel de la furcă și vreau să vă arăt ceva. Cam atât de murdar era partea din furcă, dar acum după ce am curățat, partea de lower este intactă. Ambele brațe frumos.
Aici am furca prinsă minghina, am curățat-o și pe ea. Aici mai am niște componente, garnituri pe care le-am schimbat deja la șoc. Piesele, cadru, pe jos mai este partea de ghidon și transmisia. Și hai să ne apucăm să montăm și lourul, să-i punem alte garnituri, alt ulei, bureței, îmbibați în ulei ca lumea și să dăm drumul la treabă în continuare. Da, între timp am desfăcut și butucul de spate și așa arată calea de rulare după ce am șters-o. E aproape, de fapt este perfectă, nu are pic de uzură și m-a bucurat pentru că aici în interior și pe partea asta și pe partea opusă, că căile de rulare arată super bine și am găsit niște bile foarte mari, bravo celor de la Shimano pentru butucul cu bile foarte mari. Astea sunt conurile, arată foarte bine, iar tot ceea ce se vede aici este neșters, necurățat, conul ăsta de aici, de sub caseta de pinioane, cam așa arată cu tot cu mizerie, nu este foarte murdar, este decent, pot spune că am făcut un service de întreținere, nu să repar ceva la bicicleta asta, și dar stați un pic, haideți să vedeți cam câtă mizerie este pe o garnitură. Da, cam atâta mizerie este pe o garnitură. Nu-i nimic. Asta înseamnă să faci servici la bicicletă și să meargă treaba strună. Și încă un butuc aici, da, doar că ăsta este de față, cam așa arată calea de rulare, super mișto. Încă un like pentru Shimano și încă un like aici pentru că am găsit aceste coronițe care arată impecabil, le-am curățat, așa arată varianta curățată. Ăsta este conul, unul dintre conuri, la fel, nu are pic de uzură după cât munte a mâncat bicicleta asta, protecțiile și... Aici avem conul de pe ax care la fel arată impecabil. Încep să mă îndrăgostesc de butuci ăștia Shimano, chiar și pe bile sau pe coronițe, cum sunt ăștia. După 10 ore de muncă, încă mai am și mi-am dat seama că va trebui să schimb cablu și cămașa de la ambele schimbătoare și la schimbătorul de foi este cu rutare internă, iar la schimbătorul de pinioane este cu rutare pe jos, este pe afară, nu e cu rutare, e pe din afară. Și iar m-am enervat și la această bicicletă pentru că avea o rutare internă, mai precis, intră pe aici, zang, zang, zang și ar trebui să iasă pe aici. Zang, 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 dar bineînțeles că în interiorul cadrului există această protecție care nu face ca la denivelări cămașa să se audă, să zărnăie. Așa că dă jos furca și ghidonul din nou cu roată, după ce le pusesem aici, montasem între timp cuveții, de fapt i-am montat, am montat și furca totul ok și mi-am dat seama că trebuie să dau jos din nou furca ca să scot pe aici cablu și să-l bag la loc și să fie cu tot cu protecții și cu toate alea. Da, mult de muncă. Da, încă 12 ore de muncă la o bicicletă. Știu că nu o să credeți lucrul ăsta, dar am venit la ora... cât era ceasul? La 7 m-am trezit, iar acum este undeva aproape de ora 8, deci 12 ore de muncă pentru o bicicletă. Căreia, nu știu, i-am... redat, i-am dat un reset la cronometru și are încă un an de utilizare fără nicio intervenție, fără niciun reglaj, o chestie, nu știu, e, din punctul meu de vedere este fix o bicicletă pregătită pentru un nou sezon. Cu siguranță Ștefan o să se bucure de bicicletă, super mișto, o să dau mănușile jos pentru că chiar am terminat acest service, este absolut complet. Astăzi am fost din nou la Dr. Bike, o să-mi întorc și șapca pentru că am terminat treaba, nu mai sunt băiat gangsta. Și da,
Asta a fost bicicleta lui. Nu uitați, dați-i și lui un subscribe, are un canal destul de mititel, măcar să facem și pentru el lucrul ăsta, nu știu, să facem, hai, 2000 de abonați acolo, poate că sunt puțin, dar să-i facem 2000 de abonați, o să vă las pe aici pe undeva o poză cu canalul lui de YouTube și o să le mulțumesc celor de la Coca-Cola pentru cei 2 litri de cola pe care i-am plătit oricum de la Mega Image. Da, nu uita, până data viitoare, ai grijă de bicicleta ta, te salut, pa!